Aici cu vânătorii de comori, cu Răzvan de la Magnet Fishing Gear, cu Mihai, cu Alex și cu Moromete. La un video aici, la o insulă de asta mai, mai iară să-i zicem așa. Stați așa puțin. Să vedem ce putem scoate din acest rac cu multe comori. Da, să stăm și ăsta. Ne echipăm acum, fiți atenți aici cum ne echipăm noi. Asta e stânga, da? 3, 2, 1, bac! Și pe asta arată frumos. 3, 2, 1, pac! Și ne-am echipat și cu asta. Acum avem aici pe vânători de comori. Oare ce face vânători aici? Aștept uite vânători. Aici Răzvan, de la Răzvan, la Moromete, de la Magnet Fishing. A, da? Da. Ma. Păi nu, la el mă uit. A, da? Acum, m-am uit la tine, la Magnetic Hunter. Ha. Bravo, băi. Tot aia. Mamă, ce aia bucălitai de... Dacă lipești între, la revedere. Dacă s-ar lipi magnetul între astea de aici, să vă arăt eu, între astea din găurile astea de aici, avem ocazia să spargem magnetul. Uitați magneții cum zboară. Cum? Te doare acolo, nu? Cum e? Altfel, altfel. Uite-mă ce prinde pe aici, ce trage. Are ceva acolo, momente să scoată. Hai să vă arăt și eu un obuz scos de noi. Obuzul, stați așa că obuzul e în partea asta aici. Am dat obuzul, fraților. Haideți că obuz dacă e. Asta e de la ușa lui Erodia, că n-au vedă remn, acum o are de termopan. Da, bă, că ca din telefonul. Uite. Oricum pun bă, stai, știi că nu. Nu să mă pui cu reclamă, nebunule. Știu mă că nu știu cum fac, gata. Ia uitați ce a scos acolo, Moromete. Ia să vedeți acum ce a scos. Ia uite, oare? Ia să vedem, frate. Mamă. Ce-ai mă? Mă uită pe el, ce-ai? Ce-ai? Ia Durian, dă-ți pește că-n-am. Ele cara, mă arăt ca toată la de canal. De cât? Dați-mă așa! Iugane! Tătă săcă tău! Dă-ți noi aici cu magnetul Moromete. De la Bondi Magnet. Ma! Așa ușor. Ma! Avem ceva acolo, că acolo avem o dată aici, aici și aici. Avem 3 chestii. Hai, Giuliane! Nu nimic, Giuliane. Bagă-mă, dă-i acolo. Îmi scot ăsta. Vrei să-ți arunc? Da, aruncă tu că fac hernie. Ia dă-i mor. O aruncare excepțională a la Moromete. Pregătiți-vă! Dați-vă așa! Bă! Mamă, ce
ce foliu i-a dat. Am zis că o lipește de tot. Mamă, și dacă e pește are papa. Nu ăsta că te uși pe acolo, mă. Da, vezi că e de gaz aia galben. Puf! Încă mânare. Deci, fraților, din spusele lui vânătorii de comori aici, eschimosul nostru din această zi, acolo, această galbenă, aici aveți un pătrat, să vedeți ce și cum. Este o țeavă de gaz, câte s-a spus aici. Dar de ce este, domnule, țeavă de gaz? Nu știu de ce este, dar știu că galben e gaz, nu știu. Așa știu. Deci, din spusele lui, galben e gaz și roșu e foc, gata. La roșu, nu știu, am văzut țevi roșii. Audați-vă pe Răzvan, fiți atenți, ești cu noul magnet jackpot de la Moli. Am avut și magnet jackpot. Să-i sponsorizeze Bondi Magnet, că ia magneții. Gata, mă, am avut și magnet. Ăsta, mă, face și ăsta serviciu. Ce să mai... Hai, boss. Vânătorii cu Igheanu. Ca să faceți o diferență. Cât e mâna mea și cât e ăsta. Deci, băieți cu mâna asta. Luați un bidon de 5 lire, aruncați înapoi ca aceeași chestie cum ați aruncat pe ăsta. Acum niciodată, fiți atenți, deci 2 magneți odată. Stai. 3, 2, 1 și... 1, 2, 3. 3, da. Acolo e chestia mare. Am prins fiara acolo, bă, și nu ține scoara, bă. Aici sunt eu, fraților, Magnetic Hunter. Se vede bine că am suportul ăsta pe mine. Nu știu de ce m-am riscat să arăt. Să facem întuneric și mai descuim că... Oare ce s-a luat, fraților? Mamă, ce era Giuliane acolo? Nu, aici mormete. Aici vânătorul. Vânători. Vânători, iată. Vânători. Aici Răzvan. Răzvanii. Și moromeții. Merge la moromeți. Te-am chiar la cea mormete. Ia uite-te și tu. Mamă, pistolul. Mamă, bomba, hai că pistol dacă e. Vreau să zic că e de-aia de zi gronț. De la Fortunți. Dai să-i coci. Ia, du-te și filmează. Ia să te aici. Ăsta odată e de-aia de să bați pe ăștia în cap. Ăla e de agagaz. Da. Vezi că aici am luat mai multe chile de fiare. Dați-vă așa că aici e o aruncare excepțională. 3, 2, 1, 5! Are talent, bă, are talent. Hei, ce-a făcut mai? Iuliane, te scuz de... Să fie primit. Facem aici Un nod a vânătorii, să nu puneți pe vânătorii să facă nod, că a doua zi nu mai aveți magneți. Ia uitați, 40 de noduri. Da, nu știu ce am făcut aici. Nu mai să-ți face era nici cu tancul. Nu, hai să le arătăm la oameni de fapt problema. Hai să Problema arătăm este în felul următor, Iuliane, ce nu înțelegi tu, e că se deșiră firele astea și am mai făcut aici un nod ca să se țină în continuare în caz de cedează ăla. Deci mai poscut n-am înțeles nimic, hai să mergem aici. Echipa. Să vă prezint echipa. Echipa Racheta! Așa. Hai, înțeles voi. Aici vine, gata. Aici s-a luat ceva. Mamă, știi câte dare trebuie să cumpări can? Cerculeți, pătrați. Mamă, și acolo. Că vă pun pe cap toate canalele și trebuie să le pun pe toate. Păi de ce, că am pus canalul? Păi ce dacă scriu? Scriu, vânătorii de comori, ce face? Și de-aia mă blochează? Vine cu el? Da, dar nu, cred că îl pierd până aici. Și aici am primit ceva mare acolo. Mamă, dar ce hal prinde ăsta aici. Dacă aveai pe Hori Mori, îți băteai sigur. Ai, grandă, mă!
S-a luat ceva aici la Moromete. Ia să vedem ce s-a luat. Ia. Bă, acolo e un aragaz, bă! Bă, acolo e un aragaz, bă! Am scos Aici. pipa, i-am scos ăsta din spate și i-am scos și ăla. Da, să prinde de el, un aragaz acolo. Da. E de la aragaz aia. Aia este de aici, de la ăsta, de la aragaz. Asta e de la aragaz. Aragazul, fraților! Hai, dă-i. Ia scoate punerea de acolo, că băgă mai la mine. Uitați craca aici, fraților! Are 14 metri! Facem aici carabina de la Moromete. Și are rost. Gata, hai! Unde bumor? Bun aici? Să filmez un pic. A luat ceva, Moromete, aici ceva, ăsta ori e mașina, ma. Dita mai craca, fraților, și ceva ce era? Ce era? Ma, prapus! Uite, atenție aici. E ceva sticla aia. Asta e birele de noi. Ia de acolo. Motoșurubeni. Mamă, stică, spate, stică, stai aici. Ia uite mă, patent. Mamă, ia ce Stai veche că este. stică. Ia uitați-vă. Ia uite. Scoică. Uitați-vă, mă, la asta. Asta păi tu aici. Asta e de la buvetă. Nu, e de la aragaz. Da? Deci e un aragaz. Deci e un aragaz acolo, clar. Pe care l-a zăpăcit mărul. 3. S-a dat cu magnetul. Fiți... N-ai cum să-ți iei. Fiare. Și are monede. Păi nu vinde, ne ducem la fier. Dacă zic. Și pe lângă fiare să mai găsești și multe alte chestii. Da? Ia să vedem ce s-a luat aici. O crângă ori ceva de fier. E ceva de fier sigur. Ia. Nu nimic. Nimic? Ai luat niște doape. Ha? Da, am luat aia. O aruncare excepțională de la Răzvan. Mai puțin că zăpăcesc pe omorul. S-a stricat pentru eu, păi cum facem să o scoatem de acolo? Acolo pe spatele avem vânători de comori, dacă îl vedeți voi, vi arăt acum pe ecran. Cablu de la furna de mână, probabil. Ăsta e prapus. Stai atent, ești, s-a zis prapus. Care-i prapus? Hai mă, da, ține-o că am să fac altceva. Lasă. Ia fi atent de aici, bă, ce o țeavă, mă. Ce e asta? Bă, o furcă. Da, aia, dă tăia de iarba, cum zice. Da, mă, da, aia, seceră. Nu e, mă, seceră, e... Pompă de bicicletă de roți. Nu e, mă, e... E... Da, aia, mă, de la umbrelă. A, da, mă, da, aia e. Așa, de bicicletă. Puf, zboră un magnet. Și aici avem magnetul. Bă.
să agățau ceva? S-a luat! Ceva? Nimic? Nu o cunosc pe tine. Schimbăm locația acum, fraților, aici în jungla amazoniană. 40 de kg de fiară pămânară stânga Răzvan, deci e pe o parte și asta e mai lăsat pe stânga, știi? Pe partea dreaptă avem un revier de la Aragaz, nu, scuzați-mă pe mine, un revier. Uitați pe aici. Ce facem noi pentru a scoate 3 lucruri? Ne băgăm bumbărării. Și unul ține de asta, ce știi? Ia să ne arăsară acela. Stai pe primul. Ia să vedem. A luat ceva. Nu. Cred că sunt A luat ceva, punem pare pe ce vrei tu că ai luat ceva. Sunt crengi. E, în sensul că ai luat ceva? Nu scrie, aia nu e. Dar nici fier nu e. E prea pus, 100%. Mamă, ce mă fraților asta? Ia uite. A, ești chestia de la căruță de E birele de noi asta. Stai atent aici. Ești de la căruță de cal. Nu. Mamă, ce mă Just in case. Dați-vă așa că mă fodăresc. Oh my god. Ce e? Oh, mă, fuck. What is this, my friend? Da, pun și What is this? Și mai e? Gata, asta. dar cu pute. Putea cadavru. Cadavru. Ca. Direct. Start. Mamă. Și? Mamă. Ce-o fi, mă? Ce-o fi, mă? Mamă. Te ajut? Nu, stai, am Ia să te scăpat-o, văd. cred, n-am scăpat-o. Ce muncă ți asta? Ah, Vomită, bă! Chinuit atât. Pentru asta s-a chinuit Mihai, pentru fucking fier. Oare cine să fie acolo în depărtare? O vine să ne atace. Ei sunt. Cine să mă, ăștia, mă? Uitați aici, bă, fraților, bă. Ia uitați-l pe ăsta, bă, cine ești, mă? Cine ești? Deci, păi, ce cauți pe teritoriul ăsta nostru aici? Care? Pe ăsta nostru aici, doar, Trebuie băi? la gaz aici, domnule. Aaaa, Păi da, testul mă? o Bondi Ia, Gold. un test. Ia vezi, mă, că Bă, dar vezi că nu e... Ia, Bă, ești nebun. E al tău. Ia să vedem ce să scoate aici. Ia să vedem ce să scoate aici. Ia uite, mă, ce mă aici? Agață ceva aici, mă. Aude, ia pe aici, prostii. Ne-au și unul. E v-ați mi-au pe hoi, măi. Dacă dăm fe... Ceva aici, fraților, ăsta, agață în tura, fiți atenți aici. Ia, mă, să vedem ce e aici. Mă, știți cum se agață? Hai de viața voastră. Ia uite, spix, ce mai aici? E din bucăți. Uite-ți aici un fer. Metal prețios în 3. Fer. Ce asta? Ce mă asta? Ce asta, Iulian? Stai așa. Ce asta, mă? Ce a fost asta? Un pix. De la... eu știu ce-o fi aia. Mamă, de găsesc sunetul ăla de la Censoret, când face ăla pi, sau nu știu cum zice. Bă, asta cred că e magnet. Magnemul? Ia bagă de fierul ceva. Care? Bagă și tu de... Uite de cataram asta. De carabina aia. Ba da, e și un pic de fier pe. Ia uite mă, ce e aici. Nu. Ce mă asta? Am face eu câte prostii. Oh, bățară de aur. O să ia odată și odată ceva. Ia mă, hai că-ți dăm tare. Mă. Oh! Ia! Hai încoa. Revierul ăla? Hai vino în apa mării și hai să aveți sănăți. Să vedea cu ce am afitat aici. Ia uite băi, Iulian, auzi ce vine în gol.
Mamă! Mamă! Ce bine mă, frate! Să spui că e crangă. Mai luat de toate, Mamă! eu cam duc acum. Nu, ce e roșu mie un capac de Ursus? Asta ce mă? Vrei dai? Dă-i mă, dă-i cu el, bă. Fără de bani telefon. Ia, dă drumul. Ce dracu să fac cu el? Nu te mai chinuți cu căcatul ăla, tu să și tu, nu cu intentant de din apă, nu cu ăla. Stai să trec fără ca să fac aici. Da? Să-l piturești bine de tot, o? Bine. Hai să vedeți acum, facem o moment. Ce e aici? Ce e să vedem ce facem o moment? Ce e aici? Cu magnetul, ia să vedem. Mamă, ce prins aici? Mamă. Ce s-a prins aici, mă, frate? Mamă, ia uitați aici. Trotinetă. Trotinetă? Mamă, ce Trotineta, da? Mamă, dar e veche, rău de tot. Asta e om picios numai are. Bă, băiatul, ăsta, dă de mult. Ia uite. Stă de mult asta aici. I-a băgat peștere în cap. I-a băgat peștere. Ia ajută-mă un pic, ia trotineta. Asta o ia acasă, mă rog. Ia dă-mi, dă-mi. Ia să vedem aici, ce stai rotiu aici? Ce stau și eu pe ăsta? Stau și eu pe ăsta. Stau și eu pe ăsta. Da, și cum avea? Uite, mă, aici. Aua, scaun. Primul model, da. Mamă! Ăsta? Hai, Iulian ăsta din apă. stai așa. Ia uite să arăt aici, scaun, încă un scaun, mamă. Dă cater. Sau și cater și... Ia apucă de el. Gata. Ia, golește. Ăsta, ia uite-te. Cater. Ăsta. Mamă. O, mamă, ce e pe ăsta? Astea pune-le tu loc și scaunele și toate alea, pune-le tu loc, facem o foto. Asta e mare, nu poți strieri asta, dă-i. Scaunul, bagă-l acolo lângă trotinetă. Mai pipă e! Auzi-l pe ăsta, mai pipă e! Mai pipă e! Ce s-a luat, frate? Ia și să arăt aici. Ce s-a luat aici, frate? Ce s-a mai luat, mă? Așa, gata, ăla. Nu, am mai luat pe mine. Nu cred. Am luat Bad. ceva. Nu, mă. A, ce e asta, mă, frate? Uite, mă, s-au împreunat, mă, e o clanță de ușe. Cât de ușă. S-au împreunat. Stai că e un fireș cu o cansă ușă. Nu mai e. Nu, dar s-au curățat aia tot. A, uitați ancora ara Iulian. Pe aici, hai pe aici. O ancoră, mamă. Nu zicea să nu venim aici, că venim degeaba. Am avut mai fiate. Dar mai curești pe ăla sau? Da, așa, pe da? Bă, ești nebun. Am uitați, a luat aici, mă. Proastă de termopan. Fiți atenți aici. Da. Sau cuțitul. Ce asta? Și asta, mă? Asta s-a spânzurat unul, sigur. Iulian, te spânzuram aici? Mai, nu trebuie să le strângem undeva, că eu ce-am făcut aici. Da, mă, Și asta, mă, Iulian, Hai să poate? aruncăm așa într-un. Ce, mă, frațiu? Dați câte prostii aici, capace. Mă prinde apusul pe baltă. Mamă, jos, rușii! Mamă, ce scuie. Acolo, aici, magnetul ăsta adună și pe măsa și pe tasul de mal. Ia să vedem ce am mai scos aici, Mohamed. Ce... Aha, ați scos cuții de toate? Mamă, ce ai spus? Am scos cuțit eu? Cine ai? Voi n-ați făcut. Am scos eu unul azi. Unul bun. Mamă, ce om? Ceva mare acolo. Mamă, să scot bani. Ia să vedem. Nu l-a fost. Decât a dat de el la ridicat. Atâta tot.
Ne-am băgat. Alright. S-a scos trotineta. Asta cu asta vine Răzvan la Magnet Fishing. Da, tată, cu aia mă vedeți de acum încolo, îmi pun ăla așa pe ghidon. Și gata. Bă, nu uita să-mi trimiți alea. Da. Dar și noi, fraților, cu magnetul scoatem un nimic acum. O să vedeți ce nimic scoatem noi. Vedeți acum ce nimic scoatem. Vreți să vedeți? Eu și cu vânătorii de comod scoatem nimicuri. Ia să vedem dacă scoatem și noi ceva pe aici. Să-ți iau unul ca vostru magnet, sigur. Cum? Dacă fac un Facebook, mi iau pe acolo moi. Ăla cred că e topul, nu? Mă, uite frate, eu cam ceva. Am luat o fucking, ce e asta? Suriță. Surița lui Poseidon. Filmează dacă vrei. Las-o... Pune-o lângă aia altă, Mihai. Eu o iau așa în căști când scoți aia. Stau. Am crezut că l-am înnodat. Dar de ce te bași peste mine? Dacă pe aici De ești, ce? dacă pe aici ești pus. Ia să să ceva faci eu. Ia să te posti să arăt acum. Nimic, mă? Oh, mă, dar cât bețivi a fost pe aici, mă? 4000 de ape. Ce pește? Ce mai ăla e mor de 4 ani? Ăla care l-a rugat aramitul. Dar ce să mai Răzvan? Mi-a dat o pește în cap. Iată mă să facem noi o schemă, stai așa. Stai așa un pic, pauză aici. Ce s-a scos aici, fraților? Un căruț. S-a scos și un calculator, nu pot să cred, fraților. Scos un... Mai, că calculator mai e ăsta. Bă, chiar mă surprindeai, Leona, că stăteai. Ma, câte prostii pot să fie în lacul ăsta? Și mai am urmărit acum o fucking conservă. Aici Iulian cu Righeanu. Și pe aici cu căruțul, fraților. Hai să motor. Iuliane, pun acolo lângă toate prostiile? Ăsta a fost și finalul de la Magnet Fishing, fraților. Aici avem aici să vă arăt ce am găsit. Așa, parcăm aici, frumos. Și începem așa cu o trotinetă de la bord mai veche, cu un cărucior, cu 2 scaune, cu prasă, cu oară. Uitați din ansamblu așa cum se vede. Uitați-vă și voi aici. Mamă, pe beznă, fraților. O prasă. 2 scaune, trotinetă. Trotinete, scuzați-mă. Cărucior. Și aici avem în această găreată. Uitați aici. Și printre aceste bărării avem pe vânătorii de comori. Wow. Fiți atenți aici. Da, domnule. Păi vei și tu dai cu magnetul? Nu este dacă noi? Nu mai dau. Am terminat. Se fini. Se finile comedii. Se fini, gata? Da. O să vadă... Astăzi edităm cu acini viața. Foarte frumos. Avem aici parcate boridere. Primul Mercedes este al lui Vânătorii, al doilea Lamborghini al lui Răzvan și Bugattiul Mohamed aici. Vă prezint și eu aici echipa. Asta este echipa, fraților, formată din eu, Magnetic Hunter, vânătorii de comori aici pe spate, cu obiectele aici pe spate. Uitați aici câte avem. Și mai avem pe cineva aici, pe Mihai și pe Alex, aici. Uitați și pe ei aici. Pescuiesc aici cu jackpot-ul la magnet.
Și avem și pe partea aceasta pe băieți de la... Hai facem un rod de aia. Și pe băieții de la Magne Fishing Gear For voi avem aici. Bă, ce a sărit o sticlă de aici, ne-a speriat amândoi. Spera de stică. A sărit o sticlă, mă, aici, uite-te și tu, uite sticla acolo. O geantă. Uite un rucsac acolo. Rucsac, frațiu. Ce avem în el, frațiu? Ia vezi, Mihai, o fi ceva în el? Ia, Ia să vedem. plin cu apă. Ia vezi acum cum teașcă, de o teașcă de aia de 3000 de euro. Aici nu e nimic. Aia vezi ca mă, de voi ce credeți aici, că dăm degeaba. Că a luat și lua banii. A luat și bani și portofel și telefoane și miliarde de euro și tot, dar mai mic. Aici nu e nimic. Toate s-a scos! Ăsta a fost finalul cu echipa noastră. Ne vedem mâine la un nou episod de Magne Fishing. Vă pupăm, la revedere! Puf!